Și bine v-am găsit la un nou clip. Astăzi decupăm. Ne luăm foaie. Imediat. Veniți aici. Să luăm o foaie. De aici luăm o foaie. Uitați. Am luat o foaie. Avem nevoie de o foarfecă și un aracet. Uitați, acesta e aracetul meu. Și aveți nevoie de atât și cine vrea poate să mai ia o foaie, cum eu mă duc să mai iau o foaie. Aici încă o foaie am luat și l-am luat una în plus. Puteți se face și cu două. Deschidem aracetul, luăm foaia, facem semne de carte, luăm pe jumate, așa, o deschidem ca o felicitare. Și trăiem pe mijloc. Uite aici. Cu multă grijă. Așa. Uitați, doar una. Îndolim. Așa, facem așa și mai facem așa. Uitați, facem o felicitare, da? Felicitare în formă de semn de carte și scriem acolo pentru cineva special semn de carte. Tăiem colțurile, eu le-am tăiat. Mai luăm pe asta, așa, așa și așa, să arate așa. Luați-le, lipiți-le, doar pe margini. Trebuie lipite, așa că conturați doar marginile. Uitați, așa, gen pe margini să arate. Aracetul, luăm foaia și o lipim peste asta. Ținem acolo mâinile câteva secunde, vreo 10, hai să ținem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. De-a ștergem asta de aracet. Nu mai vedem aracet. Așa. Mai luăm o foaie și la fel o facem. Dar ia uitați, a lipit atât de bine. Și asta mai facem una. Asta ne trebuie, lipită. M-am făcut-o eu. Mai facem la fel, așa. Luați-vă după mine! Asta, tăiem colțurile. Și 1 și 2 și 3 și 4, bine așa. Așa, avem nevoie de asta iarăși. Și facem 1, 2, 3, 4.
Așa. Și pe asta lipim. Doar pe margini punem aracet. O să vă arăt eu. Uitați. Doar așa punem aici aracetul. Și la fel ținem acolo câteva secunde mici. Închidem aracetul să nu mai curgă. Și-am aracet de ăsta, așa. Da, muzică! Muzică, da, m-a sunat cineva. Cine m-a apăsat câteva secunde? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Așa. Iar muzică! Da, știu, mai sunt în continuu o fată, prietena mea. Uitați, aici. Desface! Aoleu! Să nu mai vă sune. Așa, să nu mă mai sune. Lipici. Pe toată chestia asta. Nu pasta. Nu pasta mai curată, pasta mai murdară mereu, da? Facem. Imediat să-l desfacem. Și vă arăt eu cum să-l puneți. Da? Uitați-vă după mâna mea. Așa. Dați. Uitați, așa. Cam așa. Luăm o foaie. De asta nu mai tăiem. Și o lipim. Cine m-a apăsat? De așa. Este un ecran. Luăm niște cadou sau creioane. Avem nevoie de asta. Și tăiem niște linii mici. Uitați, așa. Și lipim cu aracet. Uitați-vă cum. Imediat. Mă sună în continuu prietena aia a mea. Că mereu mă sună. Nu înțeleg de ce. Vreau să-mi spună ceva sau să-mi arate în tot timpul. Așa. Lipim puțin aici. Am lipit și acolo să nu se desfacă. Așa. Mai luăm bucata aia de hârtie. Aceasta. Facem încă o dată o linie din aia. Imediat. S-a întâmplat ceva care nu trebuie să fie întâmple. Lipim. Pe foaia asta să nu lipim cover sau cachetul, pe ce lucrați voi aici acum. În momentul ăsta. Da. Nu știu când se va mai lansa ceva nou pe canal. Dar o să mai fac de asta cu decupaje. Sper că vă plac. Așa. Mai am aici una făcută. Așa. O lipim și pe asta. Am făcut acum un televizor aici. Acum avem nevoie de foarfecă. Suntem puțin.
o bucată de asta și încă o bucată din aia. Mai grosuță, puțin. Și colțurile. Atât. Și după aia desenăm. Așa. Așa și așa. Uitați așa. Închidem aracetul. Și luăm cariocile și desenăm. Eu o să desenez aici ceva. Eu o să desenez știrile. Cineva se uită la știri acum la TV. Așa. Fac și niște litere, că nu mai știu ce scrie în conbular. Și fac și niște litere. Am zis și eu un cuvânt care nu știu ce e ăla. Uitați, așa, am spus și eu niște litere. Arbil, bine, arbil. Un copil pierdut. Am nevoie de vere să fac copilul. Mov, că e fată. Și se zice arbil. Îi fac părul eu mov. Ochii maro. 2. Nasul. 3. Gură. Urechile. Corpul. Mâinile. Picioarele. Și un hoț. Trebuie să o fac pe arbil într-un sac pe arbil. Așa, arbil. Te fură cineva, îmi pare rău, arbil. Și acum desenăm hoțul. E mascat și nu-i se vede fața. O trage pe arbil rău de tot. Îi facem ochii și gură. Zici că e extraterestru. Îi facem niște urechi mici. Hai să le facem îmbrăcămintea. Arbil are haina roz. Arbil. Așa. Și hoțul are haina neagră. Așa. Și uitați TV-ul meu. Așa arată TV-ul meu. Desenați ce vreți pe el. Eu așa am vrut. Și desenez chiar și TV-ul. Dar o să fac aici și o seauă. E o mașină în spatele lui. E o dubiță mică care merge. Așa. Da. Eu o să colorez cerul, că vreau să fac și cerul. Când am întâmplat afară, soarele că e dimineață. Da, și o să mai fac acum. Colorez cu gri
șoseaua. Așa. Am nevoie de galben să fac liniile. Nu cu verde, atunci am greșit cu verde. Dacă fac cu galben, să se vadă. Uitați, așa am făcut și eu. Barbele e doar de mama ei și hai să facem o inimioară. Să o ajute pe Arbil. La revedere! Sper că v-a plăcut cum arată TV-ul meu. Se numește decupaj sau colorat. Partea 1. La revedere!